Făcându-te sfinte, întunericul patimii, de grab de la noi risipește, cu harul tău ierarhe Grigorie. Sfinte-a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, nevoie de tot felul și tulburări, află, Părinte, pentru mulțimea păcatelor, și Tu izbăvește mai degrabă de întristare ce vine asupra Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Hristos nestecat de tămăduiri, știindu-te sfinte, și pe mine mă vindecă, și cere-mi iertare de greșeale, de la Stăpânul Părinte Grigorie, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Cu trup pe cuvântul fără de trup, născându stăpână, pătimirea trupului meu, o vindecă Maică și Fecioară, și-a pocăinței lumină arată-mi-o. Sfinte-a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, laudă de grab către cei care te laudă, și îți sărută sfântă icoana ta, și bucurie tuturor dăruiește. Sfinte-a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, șterge rușina seminția muritorilor, între-ale tale dogme dumnezeiești, inima noastră și acum întărește-o. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, al ajutător, curmei tale fine pururea, și dezlegare dă-ne greșalelor, de la Stăpânul fericite Grigorie, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Mângâie și acum prea curată pe poporul tău, să dărnicim vicletele sfătuit, și unătirea și înțeala vrăjmașilor. Sfinte-a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, luând de la Stăpânul darul vindecării, de întristări și de patim și multe dureri, înmăluiește-ne grabnic, Sfinte Grigorie. Sfinte-a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, toți sărutându-i sfânta ta icoană, cu mijlocirea ta, Sfinte, ajută-ne să dobândim cu miloase harul Dumnezeu. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu slavă ierarhie,
pe tine te fericim, mai sus de cerul te-ai suit, prin nașterea străină, pe tine te fericim, pe cherubim te-ai covârșit, în cinste și lumină, pe tine te fericim. Și serafimii zborul lor la slava ta cu dor privesc, pe tine te fericim, arhanghelii și ceata lor de frumusețea ta doresc, pe tine te fericim, cântarea cherubimilor spre tine se îndreaptă, pe tine te fericim, iar ceata serafimilor în note se desfaltă, pe tine te fericim, arhanghelii neîncetat, mult toate oștile cerești, pe tine te fericim, în dorul lor nesăturat, din laudă nu se opresc, pe tine te fericim, ești bucuria cetelor, de îngeri lăudată, pe tine te fericim, ești pacea și sfințitul lor, a sfinților curată, pe tine te fericim, ești mângâierea tuturor ce ție se închină, pe tine te fericim, ești Maica ortodoxilor și-a lor nădejde bună, pe tine te fericim, al înduierilor cerești, stăpână mult cântată, pe tine te fericim, ești și acelor pământești, scăpare temeiată, pe tine te fericim, din aurorile cerești, tăclie luminată, pe tine te fericim, și nouă ne împărtășești lumina cea curată, pe tine te fericim, potir sfințit ce dăruiești, izvor de nemurire, pe tine te fericim, adapă-ne pe noi cerești, cu veșnicați iubire, pe tine te fericim, și ne hrănește neîncetat cu pâinea de viață, pe tine te fericim, șerit cu tine s-a luat, Fecioară prea curată, pe tine te fericim, o Maică fără de păcat, balsam de mângâiere, pe tine te fericim, de fiicelor ce-am apucat, cărarea spre înviere, pe tine te fericim, Fecioară Maică te avem